Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din Zodia Săgetător pentru luna septembrie. Numele meu este Camizea de la canalul Camizea 1001 de tălmăciri. Videoclipul este subtitrat. Dacă nu vă place scrisul, apăsați pe pictograma CC ca să dispară scrisul. Zodia Săgetător, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un săgetător, vom începe cu energiile curente generale pentru această perioadă. Să vedem ce se îndreaptă către voi în luna septembrie. Iar în partea a doua, vă întreb astăzi ca de obicei, sunteți creatorii propriei voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Vom afla în tălmăcirea metafizică cine rezistă până acolo. Ia să vedem. Pentru Zodia Săgetător, care se întreabă scurt și la obiect ce așteaptă în luna septembrie, vom vedea care sunt energiile curente generale, unde este focusul și ambiția voastră. Iar apoi ce se îndreaptă către voi și, în sfârșit, cum veți face față situației, urmăriți până la sfârșit. Energia curentă generală, avem patrul de cupe, un refuz, cineva care nu are chef aici să-i se bage ceva pe gât. Oare tu refuzi ceva? Parcă n-ai chef de iubire. Dacă este vorba de relații de dragoste, nu este o lună prielnică. Săgetătorul parcă are inima închisă, dorește să se odihnească puțin, este obosit în iubire. Are destule în fața sa, are de-a face cu anumite chestiuni emoționale și nu are nevoie de nicio încărcătură emoțională în această perioadă. Poate să fie vorba aici pe o persoană care vedem trebuie să țină un regim, îi se oferă, iată, o cupă și o refuză, deci ceva legat de un stil de viață pe care va trebui să-l schimbați. Unii dintre voi, nu toată lumea. O ofertă care vi se face și pe care ori nu o vedeți, ori nu o doriți, ori nu o acceptați. Un săgetător care va trebui să învețe să spună nu în această perioadă? Oare în ce domeniu al vieții tale trebuie să spui nu? Este posibil ca cineva să-ți spună ție nu, dar asta la mai puțin. În energia voastră generală, voi sunteți cei care refuzați o chestiune și avem 7 de bâte în poziție dreaptă și trebuie să țineți pe cineva la distanță. Trebuie să vă apărați punctul de vedere, să nu lăsați pe nimeni să vă împingă să faceți anumite hotărâri, decât dacă așa hotărâți voi și se pare că nu doriți să acceptați anumite chestiuni. Tarotul vă spune că este ok să rămâneți așa cum sunteți, să nu vă schimbați ca să-i mulțumiți pe ceilalți, pentru că ceilalți doresc să vă împingă într-o anumită direcție. Trebuie să stați pe poziție de apărare în această perioadă. Roata norocului, pentru că lucrurile se vor schimba pentru voi. Nu va trebui să rămâneți în această poziție o perioadă foarte lungă. Roata norocului ne anunță niște schimbări în viața voastră. Dacă să se producă aceste schimbări, trebuie să spuneți nu într-o anumită situație, pentru ca roata să se învârte. În momentul în care se învârte roata, schimbarea se produce. Dar dacă nu avem de-a face cu ceea ce se întâmplă momentan în viața voastră, este un refuz, cine vă refuză ceva sau ce refuzați voi cuiva. Acum, poate să fie vorba de iubire. Nu aveți chef de iubire la începutul lunii. Poate să fie vorba la un loc de muncă, unde nu vă convine ceva, stați deoparte și nu vă lăsați influențați. Indiferent în ce domeniu al vieții voastre se traduce această energie, săgetătorul trebuie să aștepte, să se protejeze și să nu se implice emoțional în această perioadă, pentru că pentru el lucrurile se vor schimba. Ia să vedem. Spune nu și așteaptă o schimbare. Sau dacă ți se dă o negație în această perioadă, nu-i nimic, acceptă această negație pentru ca să poți depăși acest moment. Nu reproșa, stai în banca ta, dacă cineva te critică sau cineva nu ți acceptă ție o anumită ofertă, nu-i nimic, nu încerca să forțezi aceste lucruri. Se spune, pentru că destinul va aduce o schimbare în viața ta. Pajul de spade, comunicare. Comunicarea este la spatele vostru.
V-am spus să stați deoparte, să vă protejați. În comunicare, iarăși, ați comunica emoțiile este greșit în această perioadă. Ca să spui ceea ce simți, ca să spui punctul de vedere, să te justifici, nu este momentul oportun acum pentru săgetător. Mai bine stai tăcut, stai distant și așteaptă ca lucrurile să evolueze puțin, ca să vezi în ce direcție vor merge. Mai vedem cineva care poate nu dorește să justifice ceva. Ori sunteți voi persoana care nu trebuie să justificați, sau cineva în viața voastră vă dă o negație fără să justifice, sau vă aduce o critică. Iar voi va trebui să treceți cu vederea aceste critici, pentru că n-are rost să vă implicați acolo. Despre ce este vorba? Doiul de cupe, iubirea, ca de la spatele vostru, dar temporar este la spatele vostru, săgetătorul care nu are dragoste. Eu voi da mai multe mesaje aici, voi știți deja, văd foarte mult în cărțile de tarot și dau mai multe scenarii. Bineînțeles că nu aveți cu toții viața la fel, nu toată lumea așteaptă iubirea. Mulți dintre voi o să-mi spuneți, vai, dar ce-mi spui de iubire, că sunt bătrân, am 7000 de nepoți, mai bine iubirea la mine. Aici mă refer la cei care nu aveți iubire și formal să vă dau mesajele și pentru celelalte persoane, da? Tu urmărește citirea până la capăt și urmează șirul poveștii tale. Pentru că este banal și stupid să spunem la toată lumea că este viața trasă la indigo. Cine mai știe ce înseamnă indigo-ul, că nu se mai folosește. La spatele vostru cade o comunicare de iubire. Declarațiile de dragoste sunt refuzate, sunt călcate în picioare, ceea ce ne spune nouă că nu este cazul să abordezi pe cineva în această perioadă în iubire. Sau dacă vei fi abordat de cineva în iubire, atenție mare, stai la distanță. Și avem 6 de spade în poziție răsturnată. Parcă este cineva care stă cu ochii și cu gura pe tine sau tu ești cu ochii pe cineva pe care îl vrei înapoi. Este un du-te vino într-o relație de iubire. Despre ce e vorba? Sunt mai multe scenarii. Cei care întâlniți pe cineva în această perioadă, comunicarea este defectuoasă. Dacă nu merge în comunicare, nu insistați. Dacă ați avut deja o relație cu persoana cealaltă și ați trecut printr-o perioadă mai dificilă, parcă văd un du-te vino, dar nu se rezolvă foarte mult la începutul lunii, trebuie să aveți mare grijă aici. Cineva este întors pe dos emoțional, vă spune niște lucruri critice, lăsați să vorbească și vedeți că de treaba lor, dacă e vorba de iubire. Dacă tu ești căsătorit de 7000 de ani cu aceeași persoană și nu te mai interesează iubirea, o să fii tu plictisit așa și partenerul tău o să uite la tine și o să-ți facă niște caracteristici sau te va judeca după anumite criterii. Și tu vei te uita și vei spune, lasă-mă mă face că-s plictisit. Dacă tu critici pe cineva sau faci o ofertă și altă persoană nu este dispusă să-ți accepte oferta, protejează-te, nu insista în orice domeniu al vieții tale. Și se îndreaptă către săgetător, 4 de spade, ia o pauză, trebuie să aștepți o schimbare, nu forța. Iubire, relații de familie, relații de prietenie, de afaceri, nu forța. Vedem cât o să dureze perioada asta în care trebuie tu să stai undeva departe, să privești lucrurile, să le analizezi, dar să nu accepti. Ce se spune aici? Decât dacă îți convine ceea ce accepti. Dacă ți se face o propunere și îți place această propunere, nu o refuza pentru că ți-a spus Camizea, că ar fi iarăși o mare greșeală să vă luați după cărți 100%. Sunt persoane care vin și au pretenția să le spunem ce să facă 100%, da? Că prostim universul aici și universul este bătut în cap și că noi aici putem să le spunem lor 100% ce o să fie în viața lor. În primul rând că viitorul nu e dinainte stabilit și se poate schimba. Prin atitudinea omului se schimbă viitorul. Dar haideți să vedem. Deci se spune să stai deoparte cu comunicarea. Fii tăcut. Avem Marea Preoteasă în poziție răsturnată. Vei ști când să ieși din această tăcere, lucrurile cu adevărat se vor schimba. Dar mai trebuie să ai răbdare, cel puțin la începutul lunii nu este favorabil inițiativelor. Spre mijlocul lunii
deja te vei obișnui cu această tăcere, va trebui să cercetezi emoțiile tale fără să le spui celorlalți. Pentru că vei avea tendința să-ți exteriorizezi ceea ce simți și ceilalți te vor critica. Uneori este bine să acceptăm aceste critici, poate ele sunt constructive, ce spuneți? Se spune că nu este nevoie neapărat să te schimbi, dar este nevoie să privești anumite aspecte care țin de persoana ta proprie. Ce trebuie tu să privești în interiorul tău? Cercetează-te tu singur, ți se spune aici. Vei avea momente în care vei fi, vei fi izolat și în izolare omul se poate concentra foarte mult pe sine și te vei uita foarte mult în interiorul tău luna asta. Dar oamenii îți vor spune sau te vor pune într-o situație în care este nevoie să iei această pauză. Ia să vedem, dar nu va dura foarte mult. Deocamdată durează prima jumătate a lunii, este mai mult pauză. Dar în această pauză, în spatele acestei pauze, tu va trebui să te confrunți cu niște chestiuni din interiorul tău care vor trebui să iasă cel puțin la iveală în mentalul tău să-ți dai seama de ele. Ai și tu niște chichițe, ți se spune, Săgetătorule, și aceste chichițe trebuie conștientizate de către tine. Poate să vină 7.000 de persoane să ți le spună, până nu le conștientizezi tu personal, probabil că vei trebui să stai deoparte într-o situație. Haideți să vedem ce o să iasă de aici. Pajul de cupe. Ei, până la urmă te vei vindeca și vei putea să-ți exprimi aceste emoții în partea a doua a lunii septembrie. Iată, acest sictir cu care ai intrat în prima jumătate a lunii va dispărea în a doua jumătate dacă te uiți în interiorul tău și bineînțeles că te critici tu singur și conștientiză ce ți-a spus Camizeia, aspectele tale emoționale. Iată că spre partea a doua a lunii vei ieși din carapace și îți vei deschide tu inima într-o chestie. Dacă ți se refuză o ofertă sau refuzi tu o ofertă, vor veni și altele. În momentul în care iei pauză și te protejezi, roata se va învârti și vor veni alte oferte. Nebunul, de unde nu te aștepți? Mamă! Ce frumos! Dacă este vorba de iubire, vei primi un mesaj aici pe neașteptate, o surpriză îți face cineva. Sau tu, poate, cine știe, te trezești să îți exprimi emoțiile așa fără să gândești într-o dată. Să nu mai ai teamă. Nebunul nu are teamă. Emoțional vei scăpa de aceste temeri. În partea a doua a lunii nu o să-ți mai pese de ce spune lumea. Îți vei asuma alegerile tale emoționale. Iată, vei avea și o indiferență față de criticile celorlalți. Și avem cavalerul de bâte în poziție răsturnată. Te văd pe tine cum ești binevoitor, cum nu-ți mai pasă, iar persoanele care se pun împotrivă și care au ceva cu tine, le vei acorda zero atenție. Vor mai fi cei care se pun de acord. Vezi și cavalerul de bâte răsturnat? Sunt cei care au întotdeauna o nemulțumire în care orice le ceri vin și îți aduc un răspuns, se justifică într-un mod aici față de tine. Știi cum ai o așteptare de la cineva și zice nu pot să fac pentru că și îți va da un motiv din ăsta banal pe care n-ai să-l bagi în seamă. Cei care se justifică față de Săgetător și au mai făcut-o, Săgetătorul a așteptat, le-a dat oferte, le-a dat șanse și ei se tot justifică, nu te va mai băga în seamă Săgetătorul. Ori ești de acord și treci la acțiune, ori dacă nu, Săgetătorul va face hop-țop peste tine și va merge în drumul său. Veți sări peste o ofertă care vă blochează aici. Și nu o să vă mai pese, chiar dacă persoana respectivă cere atenție sau oferta era una prea frumoasă ca să fie adevărată. No, mai sunt și alte oferte, o să spuneți, nu, acum trebuie să stau să mă blochez într-o singură chestiune. Roata se învârte, cel care vă blochează și nu dorește să meargă sau nu vă acceptă oferta, veți sări peste ei și nu-i veți mai băga în seama. În temerile voastre este acest cavaler de bâte. Aveți această persoană, interesul vostru sentimental, emoțional,
cu care aveți ceva de a face, o dispută de iubire, de muncă, de vecin, de cine este această persoană, bărbat sau femeie, nu mi se arată, poate să fie și una și alta, nu avem o energie specifică, vedem persoane de ambele sexuri aici. Cel care ai niște așteptări sau care ți-a făcut o propunere sau care tu îi faci o propunere și nu dorește să meargă cu tine în această propunere, îl vei băga la ignor, dar va rămâne în temerile tale această persoană. Fie că este pe afaceri, pe muncă, pe familie, pe orice este domeniul acestei chestiuni, te vei uita la ei și o să spui, nu mai îmi pasă, dar o să spese așa, o să dai tu senzația că nu-ți mai pasă, pentru că vei merge într-o altă direcție, însă în temerile tale este acea persoană. Patrul de spade răsturnat, perioada de pauză se termină în a doua jumătate a lunii, vei risca ceva, pentru că avem nebunul care riscă niște emoții ale sale aici, pentru că, ia uite, este teamă totuși și zice, aoleu, poate am luat această hotărâre prea devreme. O să vă gândiți voi că parcă mai trebuia să aștept după celălalt care se bagă de-a curmezișul. Dar, iată, cine mai cade aici? Ne cade o comunicare care vă îngreunează situația, deci dacă această comunicare ne cad, cărțile ne-au căzut pe orizontală, nu numai că le citesc drepte, răsturnate sau cum le citesc, dar le mai citesc și pe orizontală, să știți. Văd foarte mult în cărțile de tarot și le citesc în toate direcțiile. Deci cei care aveți o comunicare defectuoasă și care ați luat o pauză din această comunicare este pentru că vă aduce foarte, foarte multe greutăți comunicarea cu o anumită persoană care nu este dispusă să treacă la acțiune. Și veți merge singur să faceți o propunere altcuiva sau să treceți singur la acțiune și nu o să mai țineți cont, dar în temerile voastre rămâne această persoană că dacă cumva se întoarce și cere socoteală, ce mă fac atunci? Că plec fără această persoană, puteți să plecați la un drum fără cineva. Unii dintre voi, dar văd și chestiuni amoroase aici. Mai văd pe cineva care are o aventură. Această persoană care poate că a avut pe cineva și se răzbună acum pentru că cealaltă persoană îi refuză dragostea sau nu îi răspunde, să duce și face o aventură cu altcineva. Astea în cazuri izolate, nu putem să spunem la toți. Aici vedem năzbâtii în dragoste. Dacă voi nu mai sunteți cu dragostea, că unii oameni știți cum fac, văd comentariile voastre. Spune, vai, dai și eu n-am chef de iubire. Ce tot pe aici de iubire? Că așa au căzut cărțile. Dacă tu nu ai chef de iubire și nu ai iubire în viața ta și nu ai nevoie de iubire, aceste energii se manifestă într-un alt domeniu, da? Poate să fie chiar n-ai pe nimeni, dacă n-ai pe nimeni să nu se întâmplă nimic în viața ta și stai toată ziua și stai în casă și nu faci nimic, este normal să nu se potrivească, dar dacă măcar ieși din casă și tu și vorbești cu cineva, uite-ne că cineva o să-ți întoarcă spatele. Păi da, ce spui aici, măi, camizea? Nimica, nu-l bagi în seamă pe acest individ, pentru că îți îngreunează situația și pentru că spune vorbele și te vei îndrepta tu frumușel într-o altă direcție, da? Și acolo, pe neașteptate, vedem o surpriză de la cineva, care o să-ți atragă așa ochii, iată, o surpriză pe neașteptate. Dar persoana cealaltă rămâne în temerile tale. Și la muncă la fel. Dacă tu nu ai probleme la muncă, nu asculți la muncă. Dacă n-ai nicio problemă, du-te și fii fericit. Că aici Camizea citește dramele vieții. Ce nu facem citiri tiktocistice în care vine mâine sufletul pereche și gata, s-a terminat. Toată lumea e fericită. Dacă vă plac aceste citiri dramatice, da, așa cum le fac eu, dați-mi un like, puneți un comentariu de apreciere și nu uitați să vă abonați, pentru că eu să pot să vin aici pentru voi lună de lună și să aduc nebuniile acestea, că poate unele aspecte se potrivesc la anumite persoane. Să ne lăsați comentarii. Dacă doriți citiri personale, ofer citiri contra cost, bineînțeles, și cu durată foarte mare, până la 2 ore, foarte complexe. Citiri de tarot, bineînțeles, nu facem aici, nu pot eu să vă aduc vouă sufletul pereche, că trebuie să-l găsiți voi, dar mă puteți căuta numai și numai pe linkul pe care eu îl pun în descrierea videoclipului de mai jos.
Ca să nu ajungeți în alte părți, apăsați pe linkul meu. Haideți să vedem. Abordarea conștientă. Săgetătorul. Ce să fie, ce să fie? Regele de cupe! Wow! Vezi că dacă ai rămas să te uiți până în acest moment în abordarea conștientă, îți cade de bine. Vezi? Dacă ai închis la prima jumătate, că oricum dacă nu te mai uiți, n-ai să știi. Se termină cu bine. La Săgetător aveți Regele de cupe, care înseamnă o conștientizare. Exact scopul lunii acestea este să conștientizați anumite aspecte emoționale, să treceți peste ceea ce vă blochează și o veți face. Pentru că, iată, aveți Regele de cupe. Este personajul evoluat emoțional care își învață lecțiile, învață pe cine să ignore, pe cine să abordeze, își va învinge temerile sale. Mai ales dacă sunteți bărbați, iar dacă sunteți femei, este posibil să veți de face cu un partener emoțional care acest partener al vostru, la unele dintre voi, nu toată lumea, va avea niște conștientizări dacă este bărbat. Dacă este vorba de un șef de la serviciu, șeful tău de la serviciu va avea niște conștientizări. E vorba de un vecin, vecinul le va avea. E vorba de iubitul, amantul, soțul, fratele, va avea acest bărbat conștientizări. Sunt persoane care spun, dar eu n-am niciun bărbat în viața mea. Dacă tu n-ai niciun bărbat, atunci o să fie un om de pe stradă. Dacă tu chiar n-ai niciun bărbat în viața ta, că te-ai gândit la ăla din dormitor, tu, de aceea ai spus că n-ai niciun bărbat, că n-ai pe nimeni în dormitor. Eu când am spus un dormitor, când am spus un bărbat, nu am spus că este cel din dormitor. Poate să fie vecinul tău de palier, care va avea niște conștientizări. Dar pentru majoritatea dintre voi este un bărbat de care vă pasă și care are o influență mare asupra vieții voastre. Soț, partener, șef, coleg, frate, amant. Hai să vedem. Lumea, wow! Chiar că acest bărbat va trece peste toate blocajele și își va învăța și lecțiile emoționale. Lumea, conștientizările vor ieși la suprafață dacă tu ai un conflict cu un bărbat pe care va trebui să-l ignori în prima parte a lunii, că nu se poate. Prima parte a lunii este sub orice critică. Până la sfârșitul lunii, dacă îl ignori, nu acum să-l blocheze, păi se pune acum că l-am blocat. Nu trebuie să-l blochezi, nu trebuie să te angajezi în niște discuții care nu duc la niciun rezultat, asta înseamnă să-l ignori. Îi poți vorbi, dar iei tu o pauză și te analizezi pe tine, în loc să-l analizezi pe celălalt ca să nu influențezi situația. Acest bărbat se va elucida până la sfârșitul lunii. Dacă tu ești femeie, te vei elucida tu. Dacă n-ai niciun bărbat în viața ta, te vei elucida singura. Traiul de cupe răsturnat. Mai vedem încă un scenariu. Cei care aveți triunghiuri amoroase, triunghiuri emoționale, haideți să nu. Oamenii se supără când aud cuvântul triunghi. Știm? Am avut o persoană odată, acum ani de zile, care era într-un triunghi emoțional și când a auzit că a spus cuvântul triunghi, vai, mă jignești. Păi dacă ești în triunghi, gata, ce să jignești? Ești în triunghi, bă, deschide ochii, creierul, capul și mintea. Cei care sunteți în triunghiuri emoționale, un bărbat se va scoate de acolo. Da? Nu înseamnă că trebuie să faci amor cu persoana. Triunghi emoțional poate să fie un triunghi emoțional. Ce este așa de speriat și de rușinos în cuvântul triunghi? Ia să-mi spuneți mie, cei care ați urmărit până aici și ați ajuns în punctul acesta, care sunteți în triunghi. Spuneți așa, eu sunt în triunghi sau paralelogram sau ce asta, figură geometrică a iubirii vă aflați. Triunghiurile amoroase, un bărbat se elucidează emoțional. Dacă nu e vorba de triunghiuri, el se elucidează oricum în orice situație a vieții voastre. Dacă nu-l cunoști pe acest bărbat, te vei elucida tu singura. Mai departe, dragii mei, mai râdem, mai glumim, dar oamenii chiar au niște așteptări de la aceste citiri de tarot. Pentru că așa este lumea, nu mai înțelege ce este tarotul. Totul este foarte, foarte, foarte iluzoriu în ziua de azi. Tarotul a ajuns să nu mai fie tarot. Nici nu vreau să vorbesc despre aceste lucruri. Uitați-vă pe TikTok ca să vedeți despre ce e vorba.
Lumea a deviat foarte mult cu citirile de tarot și ce așteptări se pun aceste citiri, dar nu numai asta. Și cine face citirea are vreo cunoștință, știe să ghicească în cărți? Hai să vedem. Camizea se schimbă din tarotistă în mentalistă. Ești creatorul propriei tale realități? Sau ești la mâna destinului? Și tu vei spune așa: eu sunt la mâna destinului, că dacă eram eu creator, îmi cream o viață mai bună. Și de aceea mă duc la o citire, la o ghicitoare, să-mi creeze ea viața. Să-mi spun aici, domnule, ce o să fie, mă, vreau să știu viitorul, spune omul. Să-mi spui adevărul. Adevărul vreau să știu care este viitorul meu. Și eu în cărți, așa spunem, anumite tendințe, anumite chestiuni. Nu, bă, vreau să știu sigur, sigur, viața mea este în mâinile tale, să știu la ce oră, în ce zi și în ce loc îmi întâlnesc sufletul pereche. Păi de ce vreau să știu aceste lucruri, spune omul, ca să mă duc acolo și să-l întâlnesc. Sau, când mi se întoarce iubitul, sau vreau să știu la sigur dacă această persoană pe care am cunoscut-o o să fie iubirea vieții mele. Da sau ba? Vrei să fraierești universul, mă. Îmi spui când îmi vine iubirea. Să-mi spui când primesc job. Vreau să știu, mă duc la un interviu acum și vreau să-mi spui tu mie dacă primesc acest job. Ai nebunit? Du-te, mă. Uite, dacă vrei poți să spun ce să faci ca să-ți deschizi energia către abundență în viața ta. Ce să faci ca să-ți deschizi inima către iubire. Eu pot să spun ce să faci. Eu nu pot să fac aceste lucruri pentru tine. Mintea superioară este cea care te ghidează. Omul vrea să știe viitorul dinainte, ca să fraierească universul. Dacă știu dinainte, m-am scos. Nu mai trebuie să mă mai gândesc, nu mai trebuie să mai depun niciun efort, nu mai trebuie să mai lucrez cu mine, pentru că îmi spune șmechera asta de ghicitoare dinainte ce o să fie. Și acum mai știu. Și universul e prost, că universul ne lasă pe noi așa să trișăm. Știi? Și se întâmplă universul, ce va face? Te va trimite pe căi ocolite, ca tu să-ți înveți lecțiile. Înțeles? Și dacă în carte de tarot îți cade că la ora 7 mâine dimineață, când te scoli, vei întâlni sufletul pereche, să vedem, tu ești pregătit să faci tu acest lucru. Dacă tu ești pregătit, probabil că îl vei întâlni. Dar dacă nu ești pregătit, probabil că nu îl vei întâlni. Și o să spui, păi da, mi-ai spus că mâine la ora 7 îmi întâlnesc sufletul pereche și nu l-am întâlnit. Era o posibilitate, dar dacă nu ești pregătit și dacă nu ești deschis și dacă nu vibrezi pe această energie, lucrurile pentru tine se pot schimba, pentru că, ce să vezi, ești creatorul propriei tale realități. Și niciun guru din nicio lume nu poate să-ți creeze ție viitorul. Ești creatorul vieții tale. Și atunci ce să fac? M-am dus la cursul de pregătire, am 7 diplome aici de hipnoză, de tratamente cu teta, beta și nu știu ce, și mai mă duc și fac și cursuri de deschidere a portalelor după metode chinezești, japoneze și de alte naționalități, și după ce fac toate aceste lucruri și ghicituri și în stele și în numere și în cărți și în toate cele, mă voi duce acasă și voi spune, precum cetățeanul turmentat al lui Caragiale, eu cu cine votez? Adică eu ce fac acum cu toate aceste informații? Că spune Camizea. Trebuie să vezi ce se întâmplă în viața ta. O citire de tarot, o ședință cu Camizea sau cu cine vrei tu. O ședință de tarot nu îți poate ghici cu exactitate viitorul, dar îți poate arăta tendința în care tu mergi. Și dacă tu mergi pe o anumită cale, se vor deschide alte tendințe. Și dacă o iei pe o altă cale, se vor deschide alte tendințe. Și uite așa, viața noastră are nenumărate posibilități. La omul încuiat la minte vine și spune, vreau să știu când, unde, în ce loc și la ce oră se va întâmpla acest lucru. De ce vreau să știu acest lucru? Ca să mă duc acasă, să stau pe canapea, să bag chipsul bine și mai știu eu ce. Și după aceea să se întâmple aceste lucruri. Haideți să vedem ce ne spune mintea superioară. Mintea superioară ne ghidează. Suntem creatorii proprii noastre realități. Ce trebuie să înțeleagă mintea săgetătorului în această perioadă. Așa o să fac de acum. Trebuie să spunem adevărul. Mintea săgetătorului trebuie să înțeleagă că există persoane în viața voastră gata să vă susțină. Dar nu așa o susținere de oarecare. O susținere fabuloasă.
Adică, vă spuneam la începutul lunii, veți primi niște negații, veți primi niște refuzuri, veți face voi niște refuzuri. Universul abia așteaptă să vă ofere oportunități fabuloase. Dacă n-ai găsit un bărbat și ești singură și amărâtă, vei găsi. Există bărbați care doresc persoane ca tine, dar ești tu pregătită să-l găsești pe acest bărbat? Dacă dorești o ofertă de muncă, există posibilități mărețe pentru oferte de muncă. Ești pregătit tu să faci față acestor oferte? Ofertele se îndreaptă către voi. Vedem regele de monede care are o ofertă fabuloasă, care va avea grijă de voi, dar aici trebuie plantată o sămânță. Nimic nu iese fără această sămânță. Ca tu să poți culege niște roade și să ai niște oferte fabuloase și extrem de benefice, trebuie să se sădească o sămânță. Ce faci tu? Nu crește nicio fructă, nicio roadă dacă nu există o sămânță. Ține minte aceste mesaje subliminale, pentru că dacă nu le înțelegi și ai pretenția ca să facă altcineva pentru tine această muncă, să ți se îndeplinească viitorul așa cum îți citește cineva în stele, da? Și tu nu faci nimic pentru asta, probabil că vei avea o dezamăgire. Plantează această sămânță. Unde este sămânța ta? Este sămânță în iubire. Trebuie să meriți această ofertă pe care o aștepți. Vreau să mi se ofere, să găsesc pe unul cu bani, spune femeia. Uite, vă dau un exemplu banal, dar nici nu mai contează de unde este. Vreau să găsesc pe unul cu bani. Dar ăla cu bani caută și el, bineînțeles, o persoană într-un anumit fel, căreia să-i ofere banii lui. Tu ești o victimă, ești o persoană care ești disperată, tu trebuie să meriți pe această persoană cu bani. Ce faci tu ca să te deschizi acestor energii? Și ca bărbatul care are bani să te găsească, să te vadă, să se îndrăgostească de tine, să-ți dea banii lui. Ce faci tu? Trebuie să plantezi această sămânță, da? Eu am valoare. Eu plantez această sămânță din care eu cresc o anumită abundență. Este energia abundenței. Ca să pot atrage pe cineva compatibil cu această energie. Și mai vedem cartea cunoașterii. Există persoane care vă pot învăța să faceți bani, dar nu de ăștia care vin pe Facebook cu scheme de-astea piramidale. Nici de cum. Există persoane care cu adevărat vă pot ajuta să faceți bani, dar cu adevărat pe muncă. Da? Pe muncă. Atenție mare la ofertele care le primiți și care vă promit câștiguri fabuloase, care vin bani fără să faceți nicio muncă, sunt minciuni acelea. Văd aici persoane care pot să vină cu niște idei pentru voi, dacă nu este vorba despre muncă, despre bani, pot să vină cu o stabilitate în viața voastră, dar va trebui să urmăriți intențiile acestei persoane, da? Intențiile. Îți face promisiuni nefondate să nu crezi. Intenția este gândul care sponsorizează acțiunea. Când cineva vine și are o intenție în iubire, de exemplu, am cunoscut pe cineva și intenția mea oricum nu este să rămân cu această persoană, dar vreau și eu să văd care e treaba. Sau intenția mea este să găsesc pe cineva cu care să clădesc o viață. Intenția. Care este intenția omului pe care îl întâlniți? Trebuie să, aici voi, prin intuiția voastră și prin anumite semne, sincronicități, să înțelegeți care este intenția persoanei. Și cel care va înțelege și va învăța să descopere care este intenția celui care vine către tine și vei vedea intenția cu ochiul minții, atunci tu te vei ghida și vei ști pe cine să alegi viața ta. Este vorba de muncă, de prietenie, de relații amoroase. Care este intenția care este la baza ofertei? Iată oferta, iată regele de monede care vine și îți promite ceva anume. Intenția care este această sămânță care este în interiorul acestei persoane. Vine cu o intenție. Iată. O sămânță care trebuie plantată, trebuie sădită. Care este intenția? Și aici avem cartea cunoașterii. Intuiția voastră va juca un mare, mare rol în această chestiune. Indiferent în ce domeniu al vieții voastre căutați pe cineva sau ceva anume, toate ofertele vin prin oameni. Însă ce stă la baza ceea ce îl conduce pe acest personaj către voi? Îți promite marea cu sarea și nu-ți oferă nimic? Sau
are ceva de bază care promite și care încearcă să-ți ofere. Tu vei ști. Trebuie să-ți folosești mintea. Păi mă duc să-mi dea în cărți cineva să-mi spună. Zice omul. Ce să știu eu? Ce să-mi folosesc mintea? Să-mi zic asta în cărți. În cărți putem să spunem anumite lucruri, dar nu te putem face pe tine să te faci mai deștept. Că nu avem cum. Îți dăm ură în gură cărțile. Dar, în ultima instanță, tu ești cel care trebuie să îți deschizi mintea. Emoțional, săgetătorii, ce se află în inima voastră? Fluturele, iată cineva care trebuie să intre în inima voastră aici cu o energie nouă. Tot ceea ce a fost în inima voastră se pare că la un moment dat vă obosește și aveți nevoie de o energie nouă, cu puritate în inima voastră. Ia să vedem. Cineva care să aducă o ușurință emoțională. Cineva care este vindecat vă trebuie. Persoanele împovărate vă aduc o energie negativă, persoanele care vin cu ușurință vă vor aduce ușurință. Wow! Săgetătorii care nu ați întâlnit iubire, veți fi pregătiți după un refuz. Cu siguranță veți fi pregătiți. Vedem a doua oară regele de cupe, mai ales despre cei care, dintre voi care trebuie să facă o ofertă de iubire cuiva, care ofertele voastre au fost călcate în picioare, trebuie să o luați de la capăt, trebuie să vă refaceți emoțional de la cifra 0. Luați o floare albă, da? Și puneți-o în casa voastră. Dacă mai este și într-un ghiveci, plantați-o. Nu neapărat albă, poate să fie și de altă culoare. Trebuie să aveți o floare plantată de voi. Nu neapărat de la sămânță, dar să o plantați într-un ghiveci, să-i schimbați pământul, ceva văd aici, și să-i puneți apă proaspătă la această floare. Dar văd culoare albă și văd niște petale foarte fine. Dacă nu sunt albe, poate să fie și roșii, poate să fie și albastre, sunt mai multe culori. Și galben văd, trebuie să fie foarte fină petala, ca aripile unei fluture, așa să fie petalele acestor flori. Puneți apă la această floare și iubiți floarea, pentru că vă va deschide inima. Vedem cu rapiditate se îndreaptă către inima voastră iubirea. Atunci când sunteți pregătiți să o primiți și când sunteți maturi emoțional, atunci veți găsi iubirea. Omul vrea să știe, vreau să știu când voi găsi iubirea. Uite, ți-am dat răspunsul, când vei fi matur emoțional. Păi nu așa, deci să-mi spui ora, locul și data. Timpul este irelevant. Ești pregătit să primești și va veni foarte repede această ofertă de iubire atunci când te maturizezi emoțional. Iată că ți-am dat răspunsul. Regele, nu, avem fluturele, ușurința, petalele florilor, cifra 0. Avem regele de cupe, ușurat, emoțional și matur, cu ușurință oferă această iubire. Aceștia sunteți voi care oferiți și primiți iubirea cu ușurință. Și în inima voastră va intra această iubire rapid. Dar uitați-o cum este, zboară, zboară, ca un fluture, zboară către voi. Când sunteți maturi, veți avea de-a face cu persoane mature. Am spus că trebuie să fiți pe această energie, ca să fiți compatibili. Dacă nu-ți place cu cine ești, dacă nu întâlnești pe cineva care să te facă fericit, uite-te în oglindă ca să vezi de ce. Asta ești tu sau ăsta ești tu și ți se oglindește în persoana cu care ești. Pe cine eu? Vai de mine! Eu am dat și am făcut și n-am primit. Ia mai uite-te în oglindă. Maturizație emoțional. Curățește-ți inima de emoții negative. Să vezi tu cum se schimbă lucrurile. Vizii spirituali ne spune așa, va veni momentul să faci o ofertă și oferta ta va fi acceptată, dar pentru asta, ce ți-a spus Camizeia, îți mai aduce aminte. Va veni momentul să faci o ofertă, cineva îți va recunoaște valoarea ție. O persoană care n-a avut încredere și cealaltă persoană, tu trebuie să demonstrezi aici că ai o valoare. Persoana cealaltă e dezamăgită. Persoana cealaltă spune, nu mai cred în oameni de valoare, nu mai cred. Ce să mai cred? Toată lumea m-a dezamăgit și tu va trebui să-i demonstrezi că
Tu nu ești așa. Cum? Păi cum să fac, Camizeia, cum să fac? Și cum să faci? Să pui valoare pe tine. În tot ceea ce spui, în tot ceea ce întreprinzi, să-ți folosești talentul, să-ți folosești abilitățile, ca cealaltă persoană să vadă că tu ești altfel. Păi nu vede. Înseamnă că nu e persoana potrivită dacă nu vede. Cine nu-ți vede valoarea, țineți minte, oameni buni, cei care ați urmărit până în această secundă, puneți un comentariu și țineți minte. Puneți ca să mă bucur și eu că ați văzut aceste lucruri. Cine nu-ți vede valoarea, fie că este în dragoste, la muncă, peste tot, nu merită efortul, da? Dacă tu ai valoare, că tu ai valoare și știi că ai valoare și persoana de lângă tine nu-ți vede valoarea, ține minte, îți pierzi energia. Persoana interesată, muncă, vecin, iubire, rudă, persoana interesată, îți va vedea întotdeauna valoarea și o va aprecia. Ține minte. Nu trebuie să convingi pe celălalt, să te epuizezi ca să cumperi pe celălalt să-ți vadă valoarea. Trebuie doar să ai valoare. Și dacă nu o vede celălalt, răspunsul vine de la sine, nu-i așa? Nu trebuie să-l convingi. Dacă nu o vede. Altfel te vei sacrifica. Vedem aici pe cineva care, exact ce ți-am spus, trebuie să te protejezi, trebuie să te uiți în interiorul tău și să-ți cunoști valoarea ofertei tale. În momentul în care tu știi care este valoarea ta, imediat îți vei da seama dacă celălalt apreciază sau nu și atunci vei ști să te protejezi, ne spun ghizii spirituali. Dacă tu iei hotărârea să te sacrifici, să împingi lucrurile într-o direcție în care știi deja că nu merg, să faci anumite investiții care știi deja că poți să pierzi acolo, este pe propria ta răspundere. De ce? Că ești creatorul propriei tale realități. Iată, avem personajul care are valoare și își cunoaște această valoare. Și avem aici personajul care este dezamăgit și care nu vede valoarea. Cupele sunt răsturnate în fața acestei persoane, nu vede valoarea. Și avem aici personajul care stă liniștit în banca lui și în inima lui și se analizează pe sine. Pentru că știe că este în echilibru și că nu are nevoie de aprecierea nimănui. Dacă cealaltă persoană nu mă vede cine sunt și nu apreciază, poate să stea așa deprimat că eu n-am să îmi pierd energia aici ca să-l conving de anumite lucruri care sunt foarte evidente. Aceasta a fost citirea. Vă mulțumesc pentru atenție. La revedere!